primul rând, vrea să încep mulțumit pentru doamna director de proiect care a reușit să coaguleze cele 4 organizații, 2 institute de cercetare, 2 universități. Noi colaborând de-a lungul timpului în diverse tipuri de proiecte și mă bucur că am reușit acum să intrăm toți în acest proiect. Este o onoare pentru ICECHIM și sper că va ieși, de fapt sunt sigură că rezultatele vor fi pe măsura celor prevăzute în proiect, propunerea de proiect și chiar mai mult decât atât și vor constitui o bază pentru colaborări viitoare. Despre ICECHIM, nu știu, probabil că știți cu toții, avem o mare tradiție în transfer tehnologic, încă de la înființare. Anul acesta vreau să menționez că sărbătorim 75 de ani de la înființare, ocazie cu care vă invit să participați în toamnă la seria de evenimente pe care ICECHIM o va organiza tocmai pentru a celebra această sărbătoare pentru noi. În special vă invităm să participați la cea de-a 21-a ediție a simpozionului Priochem, simpozion la care sunt convinsă că dumneavoastră deja ați participat, dar vă invităm să ați mai participat în anii anteriori, dar vă invităm să participați și în acest an, mai ales că este un an aniversar pentru noi. ICECHIM, cum vă spuneam, are o mare tradiție în transfer tehnologic și în dezvoltare de soluții pentru industrie încă de la înființare. Este adevărat că odată cu, să spunem, nu chiar dispariția, dar reducerea foarte mult a activității în domeniul industriei chimice, a trebuit să ne reorientăm, dar întotdeauna ne-am orientat spre aplicații. Încă de la început i-am obișnuit pe colegii noștri mai tineri cercetători, mulți absolvenți, de altfel ai celor 2 parteneri ai noștri din acest proiect, vorbim de Politehnica București și de USAMV. I-am obișnuit să gândească încă de la început propunerile și ideile lor de proiecte în sistem Safe and Sustainable by Design, de sigur și durabil de la concept sau încă de la proiectare. Întotdeauna ei au fost ghidați astfel încât să-și construiască proiectele și viziunea în jurul acestei idei de aplicație. Aplicație care cu adevărat să poate să fie transferată spre piață, adică să fie și eficientă și sigură și, evident, cu un cost rezonabil. Domeniile noastre de activitate sunt cel tradițional, să spunem, constă în materiale polimerice, dezvoltare de materiale polimerice și materiale compozite pentru o gamă extrem de largă de aplicații, începând de la industria auto, industria materialelor de construcții și terminând cu aplicațiile medicale. În ultima perioadă chiar am avut foarte multe proiecte de succes cu asemenea aplicații. În domeniul senzorilor, de asemenea. Un alt domeniu foarte important pentru noi, pe care îl dezvoltăm și îl susținem foarte mult, este constituit de tehnologiile emergente, de asemenea pentru o gamă foarte diversă de aplicații. Unul dintre domenii, de altfel, în care deja suntem recunoscuți ca având expertiză, este cel de dezvoltare de soluții pentru protejarea și conservarea patrimoniului cultural. Și un alt domeniu, de asemenea, extrem de important este cel al bioeconomiei circulare, soluții pentru o agricultură de precizie, pentru soluții ecologice, pe lângă cele de mediu, dar sigur că pe partea de mediu, partenerul nostru, Ecoint, are o expertiză remarcabilă. În cadrul institutului nostru există de mai bine de 15 ani un centru de transfer tehnologic. Este și acreditat. În ultimii 10 ani am avut acreditările de la Ministerul Coordonator. Suntem membru RENIT. Doamna director al Centrului de Transfer Tehnologic, Mihaela Frâncu, este de altfel responsabilul din partea ICECHIM în acest proiect. Și sunt convinsă că în cadrul festivalului, care va avea loc în octombrie, veți avea ocazia să vedeți
care sunt tehnologiile pe care noi le-am dezvoltat, produsele pe care le-am dezvoltat și ne dorim să le transferăm în continuare. Cât e foarte important să devenim mult mai vizibili, noi, cercetătorii și atât din institute cât și cei din universități, rezultatele noastre să fie mult mai vizibile, nu numai pentru mediul economic, dar și pentru societate. Pentru că ați văzut că în ultima perioadă au fost diverse discuții, domnule, ce fac cercetătorii din România? La finanțarea pe care o avem, eu zic că suntem foarte eficienți și facem destul de multe. Important este să și comunicăm. E adevărat că avem nevoie de ajutorul specialiștilor și în comunicare și în transfer tehnologic, iar un asemenea proiect cred că este extrem de important, tocmai pentru a ne face mai vizibil și pentru a crește încrederea operatorilor economic în rezultatele noastre. Și de la dânsii așteptăm noi idei de cercetare, tocmai pentru a veni în sprijinul lor. Vă mulțumesc!